sute. Blue GG Star haine scumpe. E greu cu noi, știi că M6 cont. Tot ce vreau un Hermes Birkin, pot să iau în casa cecuri multe. Băiatul duce, conturile sunt umplute. Plouă cu bani, azi M6 va da vremea, deschide umbrela, pachete ca jos. Capul toată lumea, nu mai avem loc de bani. Ca să ne înțelegi problema, nu e cu noi, dispare de tot, s-a rezolvat dilema. Lui Vuitton, client fidel, îi place cum mă îmbrac. Iubește câți bani am în portofel, Prada de bine că știe ce fac. Cureaua, BB, strălucește Viviz. Simon m-a orbit, m-a trezit din vis-vis. Mulți bani M6, business sunt casări de zeci de mii. Sunt turist în Paris sau ce-a vrut să zică Virgil. Multe sute, Blue GG Star haine scumpe. E greu cu noi, știi că M6 cont. Tu ce vreau un Hermes Birkin, pot să